Azi avem un Bosch Powerpack 400. Să vedem ce s-a întâmplat cu bateria asta. Nu se mai încarcă. Se prinde doar primul LED. Am încercat deja să-i fac și reset. Se ține apăsat 15 secunde butonul care apare, să vedem unde, aici, când bateria e complet asamblată, dar bănuiesc că are ceva celule moarte. Văd că BMS-ul pare curat. Se mai întâmplă că pe acest tip de BMS îi sare siguranța asta aici. Nu știu dacă se vede. Aici este un fuzibil mic, dar am verificat și pare ok. Trebuie să verificăm celulele. Să începem cu 3,2, 2,8, 3,5, 3,4, 3,1, 2,9, 3 volt, 3,4. Pușpac, destul de ok celulele. Cea mai mică avem la 2,9. Total e 25 de volți. Deci celulele par destul de ok, chiar dacă sunt puține diferențe, mici diferențe, un pic debalansate. Avem 3,4, cea mai mare, 2,9, cele mai mici sunt câte 4 în paralel. Deci avem 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Deci este un 10S 4P. Trebuie să investighez BMS-ul și să vedem ce se poate face. Probabil în loc.